Dacă prindeți în Valencia un weekend și vreți să evitați aglomerația din locurile turistice și vă place și natura, vă recomand dimineața grădinile Viveros. Aici sunt frezii. Din păcate nu pot să transmit mirosul. Acești arbori sunt senzaționali. Sunt în multe locuri din Valencia. Primăvara înfloresc și au un miros care aduce cu iasomia. Aici este și un loc în care puteți veni cu copii să dați de mâncare rațelor și dacă aveți noroc, veți întâlni și pe doamna sau domnul Lebădoi. Acolo s-a iscat o ceartă. Suntem în Rosaleria, zona cu trandafiri din Parcul Viveros și în funcție de perioada anului în care veniți, este posibil să găsiți toți trandafirii înfloriți. Parcul este plin de baobabi, dar aici este o zonă cu mai mulți și ideal ar fi să îi găsiți înfloriți. Sper că v-a plăcut călătoria de astăzi și nu uitați când veniți în Valencia să treceți prin grădinile sau Parcul Viveros.